Salutare! Să știți că la ora 3 dimineața postez un clip cu Looney Tunes. Și da, doar v-am zis dacă vă place Bugs Bunny și chestii din astea. Vedeți la ora 3 suficient de pe canalul meu. O să postez. În videoclipul ăsta de azi o să vă arăt ce fac eu când mai joc singur Craftopia. Mai întâi construiesc ceva, după aia mă duc, mai dau mâncare la căluți și după aceea mă pun să construiesc. După aia, când se face noapte, mă duc, fac o baie în jacuzzi și după aia direct la somn. Cam asta fac eu. Dar azi o să încerc să fac totul diferit. Azi o să încerc tot videoclipul să construiesc în continuu, fără să mă opresc. Și să construiesc ceva iurea, gen, acum eu construiesc ceva iurea ca să semnifice ceva. Dar nu știu ce semnifică, fiindcă construiesc aiurea, gen, adică nu dau nici seama ce construiesc. Și după aia vedem ce este la final, asta e șmecher în chestia asta, în videoclipul ăsta. Că vezi ce este la final, tu nu știi ce faci, vezi ce este după. De ce ai poți să ai acolo, mă? Deci nu-mi plac calmele astea când greșesc ăștia, gen. E așa de simplu să faci și tu greșești. Păi nu mi se pare așa de ingenios. Nu-mi plac videourile astea, sincer. Nu-mi plac videourile astea. Deci toată lumea greșește în videouri. Ok. Pun și o gles pe aici. Pun și dirt. Pun și niște uși. Le închid. Ce să mai pun? Pun și apă. Mai pun pe aici gold. În părțile astea. Aici pun dirt. Hai să mă ce fel arată. Să mor tu, de asta nu-i coronavirus. Direct. Asta e virusul corona, mă. Așa două dată. Și vedem ce e și la final. Doamne. Nu, că mi-am dat seama ce a ieșit. Așa. Mi-am dat seama ce a ieșit. A ieșit un omuleț cu două uși pe cap, care este într-un bloc de ăsta,
aia e haine albastre. Nu? Deci, uite, astea sunt mâinile. Hai să punem cu dirt ca să înțelegi. Astea două sunt mâinile. Asta corpul și astea picioarele. Înțelegeți? Și asta e capul. Și aia două și pe cap. Gen. Astea două. Înțelegeți? Normal că după video asta o să distrug construcțiile, că să și de prost încă nici mama pe doi nu le face. Așa. Fiindcă sunt construcții la panorama, gen asta e tot video. E un fel de ghicești ce ai construit aiurea. Cam asta e video. Ok. Ce să mai construim noi aiurea? Nici nu știu cu ce bloc să încep. Să moară familia mea și Jacksana. Tot încolo. Nu o tâlia. Mama, nu ieșit alergit de la video ăsta, să mărtă. Sunt alergic la panorama. Ce am glumesc? Videoile astea le fac pentru voi, nu pentru mine. Mă. Ce drău. Așa. Și aici o să facem altă panoramă. Deci în partea asta. Și trebuie să ghicim și ce facem în același timp. Adică, what? Dacă eu construiesc la panorama, cum să ghicesc ce fac? În fine. Hai să continuăm. Fac aici o cruciuliță. Un fel de scăiță, așa. O cruciuliță. Fac și cu un bloc de diamond deasupra. Acum trebuie să ghicim. Ce naiba să însemne asta? Cred că m-am dat seama. Dar nu știu dacă e exact ce văd eu să fie. Ok. Deci cred că e un ghege făcut din blocuri de-astea din biblioteci. Gen capul, mâinile, v-am mai explicat și ăla. Și aici un picior, e șchiop. Direct? Și acolo coroana. Doamne, l-am asasinat. Băi, minuți, așa. Și asta din spatele lui, gen un fel de pelerină care atârnă sau ceva. Nu-mi dau seama, mă. Da, cred că am ghicit-o și pe asta. Asta, mă, că se face noapte. Punem bloc de-ăsta de liac ciufi. De-ăsta de Halloween. De Halloween. Punem așa pe lângă... Am uitat, bă, că nu se construiește pe frunzicile Domnului. Bă! Așa. Dacă nu se punea nici gol de acolo, nebuneam. Sincer vă zic.
Nebuneam e puțin spus. Bă, și reclamele astea. De asta trebuie să-l fac scurt. Nu lung de 30.000 de secunde. Dacă nu erau reclamele astea, eu cred că acum terminam video. În fine. Nu punem și un aici. Și construim. Ce să construim nu știu. Dar o să aflăm. Continuare pe parcurs. Doamne, dar nu se pune blocul. Așa. Pun aici. Îi spun, da, asta. Băi, pune-te, bă! Te-am făcut să te pui, nu să stai. Am uitat, mă, că acolo e ușa. Ia uitat-o, băieți. Și fete. Că se uită și fetele, nu? Amic de cum am... O să am 15 abonați. Presimt eu. Nu știu, da. Presimt. O să am 15 abonați, după aia 20, după aia... Continuare. Așa. Acum trebuie să ghicesc ce am făcut. Păi cum să ghicesc? E o ușă și o scară. Cum să ghicesc? Adică... Ia. E un portal spre o ușă. Spre o... Asta... Scară. E o... Gata, știu ce înseamnă. Cred că mi-am dat seama. Dar video ăsta nu e să ghicești ce sunt blocurile, să ghicești ce semnifică, nu să ghicesc. Dacă pun o ușă și o scară, să ghicesc o ușă și o scară. Nu e așa. Trebuie să ghicesc ce semnifică acel lucru. Și asta e foarte complicat, că eu fac la Bengheareca și nu pot să fac nimic. Nu pot să-mi dau din prima seama, trebuie să mă gândesc ce semnifică. Ba știu ce semnifică, mă. O ușă care intri pe ea, gen. Nu. Trebuie să... Ia am uitat că trebuie să zic ce semnifică, bă. O ușă care trage o scară. De nu trage, stai. Ne-am ața aia de pe ea, gen. Sau lesa. Hai pune în lesă. Gen o trage. Uite, lesa. Lăsăm aici lesă. Să tragă. Na, de aici lesă. Na. Gata. O trage. Gata, am terminat. Mai avem și ultima, că am făcut 2. Și acum mai trebuie să fac și ultima, dar reclamele astea mă nebunesc. Nu vă mai suport reclame. Doamne, vreau și eu să fac un video, gata, reclamă. Ia de aici reclamă. Arată abonațiul tău, reclame. Abonațiul tău, da. Omâna e ele, ce să zic. Abonațiul tăi. Gen. Și ultima construcție o să fie asta. A, da. Vreau să pun ușă și am pus
Gen carne. De ce zic mereu gen? Nu știu, așa, scuze că zic gen, dar gen. Îmi place să zic gen. Nu știu de ce, dar îmi place. Nu mă înjurați în comentarii, vă rog. Nu știu, nu mă pot abține, scuze, dar nu mă pot abține să zic gen. Asta, cred că știu ce semnifică. Asta e un veceu, mă. Veceu. De-ți faci urinele. Și alte treburi. Care nu trebuie explicate în acest video. Ha, bă, fix când să închei video. Dar ce are, mă, reclamele ăștia? Aoleu. Nebunesc reclamele astea. Le știu pe toate de rost. Și mă enervează că gen le știu pe toate și mai îmi dă încă un set de reclame, la fel. Și trebuie să ascult ce știu deja. Și asta e aiurea. Rău. Hai să terminăm o dată video ăsta și să mă pun în pat și să mă culc. Ca așa fac oamenii nebuni. Ca și mine. Uite, am găsit o asemănare. Cam atât ar fi fost. Cam atât ar fi fost cu acest episod. Noi ne vedem data viitoare. Pa, ceau, de toate, sănătate și mult respect.